azi-ți arăt niște outfituri pe Royal High ca să le porți pe St. Patrick's Day. Ok, primul outfit, de să-mi dau tot jos. Ok. Te rog, vreau tot jos. Ok, uite-mă pe mine. O să vă țin aici. O să dăm tot jos de pe noi. Și prima dată ne ducem la păruri. Să alegeți culoarea asta de păr, care o să fie pe culoarea maro. Și ăsta trebuie să-l luați. Nu. Eu te pe ok. Stai să vedem unde e, sau pe blond vă duceți și vă duceți la Snow Queen. Și părul recomand să fie, uite, poate să fie ce păr vreți, dar vă arăt care e bun pentru un outfit. Ok, unde e părul? Uite părul aici. Și fața o să fie, uite aceasta. O să arăt în 3, 2, 1. 1. Iată fața asta de aici. Și trebuie să dau de pe mine. O să-l dau jos acum. Gata, mi-am dat tot jos de pe mine. Iată. Deci, noi o să luăm. Acum o să trecem la ce o să purtăm. Uite că o să purtăm la maro. Eu de bluză. Ia să vedem unde e. Moș Crăciun, ce ai în sac? Cinci cadouri cap la cap. Ia să vedem. Poți să unde e? Deci e undeva pe aici. Dar nu-mi găsesc. Trebuie să găsim. Dacă nu o găsim, nu putem să facem outfit-ul. Iată. Astea. Și acum o să luăm accesorii. Ba nu, papucii. Ok, deci papucii o să fie uite aceștia. Culoarea o să fie asta și asta.
și o să mergem într-un alt loc ca să vedeți mai bine în 3, 2, 1. Ok, deci aici e mai luminos și bun. Și astea o să le facem așa. Culorile este 2. Și o să vedem acum fără fustiță, dar dacă vreți puteți să puneți dacă vreți puteți să puneți mini-ul ăsta. Puteți să puneți dacă îți plac alea. Și acum accesoriile. Ochelarii ăștia să fie amândouă culoarea albă. Și ăsta de la update-ul nou, mon chéri. Și mi-a plăcut foarte mult update-ul și îi tot au rămas acum. Am doar 2 lucruri. 3 culori. N-am știut, dar 3 culori o să punem. Și culorile alea. Uite, la prima culoare, aici o să punem alb. La 2 culoarea asta. Și a 3-a o să rămână la fel. Și ăsta nu e primul outfit, că trebuie să mai punem accesorii. Dar îți arăt un hack. Aveți ăsta, chokerul, ăsta de aici. Dacă pui o culoare așa de aici, glitter, la amândouă culori, uite cum o să fie. Deci, eu vorbesc despre... Uite, stai să-mi pun asta. Ok, eu vorbesc despre... Unde-i? Eu te vezi, aproape pot să vezi. Iată, asta e. Dacă pui o culoare de aici, scripitoare, iată cum o să fie. Și dacă vreți, puteți să puneți așa, eu uite, așa, dacă vreți, dar eu prefer, dar îți arătăm cum e acolo, dar trebuie să dăm asta jos. Dacă... Ok, eu recomand părul ăsta. Da, o să ne ducem înapoi la păr, dar o să salvez părul ăsta. Ok, uite, asta era. Și o să ne punem accesoriul ăsta, urechile este, și o să facem culoarea asta. Asta și culoarea asta de aici, așa. Și outfitul sper să fie așa. Eu deja am salvat și dacă vreți puteți să puneți aripile, dacă e Crăciun puteți să puneți acea, dacă nu puteți să puneți cristal. Dar eu o să prefer cristal. Dacă de acum nu cred că mai poartă nimeni așa de des aripile. Nu cred. Uite, e deja aici. Și acum vreau să dau părul ăsta jos. Dacă aveți părul ăsta, puteți să-l dați jos. Numai că
o să salvez cu... Așa că îmi place cu părul ăsta. 3 de 4 mili. O spun așa, 4 mili. Și a doua outfit este... Ok. Am dat jos, tot jos de pe mine. Și acum că e St. Patrick's Day și trebuie să purtăm verde, o să îți arăt un outfit cu verde. Părul tot la fel, culoarea tot la fel. Deci părul tot la fel, cum am făcut. Și acum o să ne îmbrăcăm cu verde outfit-ul. Outfit-ul verde și o să găsim un outfit-ul ăla. Uite, bluza asta. Culoarea asta din mentă și negru. Sau dacă vrei alte, eu la asta prefer negru. Ce față tot la fel. Să mă duc alea la outfit-ul. Scuze, doar trebuie să... Ok. Tu știi deja care outfit? Să vă seară și în casă. Ok. Te rog să-mi amintiți care era, că nu mai îmi amintesc. Ok, asta era. Conține și la parașută. Ok, aici. Deci nu faci copii. Rășet, dragul. Și fața asta de aici. Ok. Da, bine. Ok, am revenit. Doar era o problemă. Eu prefer părul ăsta, dar dacă nu-l aveți, puteți să puneți un alt păr pe care îl vreți voi. Voi. Și acum ochelarii tot la fel. Oh, nu! Și noi, în calitate de părinți, trebuie să oferim motivație pentru a se târî.
Cum să configurați un teren de obstacole adecvat și o loc de joacă pentru pârâre? Creați o cursă de obstacole chiar în sufragerie. Așezați mai multe jucării în cameră pentru ca el să se cunoască. Ok, deci unde-i? Prin crearea unui mediu adaptat pentru pârâre. Ok. Nu. Și ochelarii ăștia. Ok. Ne ducem la magazin. O să vedem accesorii. Ce cuties! Cred că o să iau. Vreau să iau. Îmi trebuie diamante. O să le... 3, 2, ok. Ne-am luat niște diamante. Șopsii. O să ținem de aia. A fost afară. Ia să vedem ce... Ok. Saint. Dar tortilla este de cartofi prăjiți, deși pui de pui. Nu, că stau în partea asta. Mereu mai e cu frică. Eu nu mă duc la spital. Ok. Poate fi și eu la spital. Nu mă duc. Îi faci și mâncare de aici. Ok, închide ăla, please. Ok. Și acum o să luăm șosetele alea. Ok, l-am luat pentru ăla ultimă. Ok. Și o să punem pălăria. Acum. Ok, și E premiera la Adobe. în Adobe am mai văzut ce să... Am văzut, dar am văzut până acum luna asta 6 premieri. Luna asta. Deci urechile astea și gata, ăsta e următorul outfit. Moșerii sport. Nu mi trebuie aici. Ok, nu trebuie aici, că fac o colecție nouă. Ok, gata.
outfit o să fie cu fără papuci. Cu ăia care nu au papuci o să fac fără papuci. 3, ok, 3, 2, 1, o să mă schimb în 3, 2, 1. Gata, mi-am dat totul jos. Și ăia pe care n-au papuci o să fac un outfit. Acum o să ne îmbrăcăm cu alb. Nu, o să ne îmbrăcăm albastru. Ok, Da, știu că n-ai nimic, a fost pe acela, dau un pumn și te Dar mi-e frig, mamă! Ok, ia să vedem. Găsim care Nu mai faci. Covid mă bagă acum dacă mă întreb. ok. Doar în acest video. Probabil că unul dintre reușite, iar unele nu prea. Păr. Începem cu întrebările de pe canalul de YouTube, apoi reacțiile de pe întreabă. Poate voi știți să mai e pe cineva care face vocea femeii. Răspuns.
Eu și cuția mea facem vocile, iar vocea lui Cătubuș o face mie plăcere. David Ciprian. Am o întrebare. Personajul Recheatu, de ce umblă mereu de sport? Probabil e mai interesant așa. Părul ăsta și culoarea aia. Ce? Întrebarea mea Și fustița mică. Și acum la acces. Brăt, așa-i cu mine. Continuăm cu comentariile de pe Facebook. Începem cu comentarii de comentarii de Știui. Și ăsta e outfit-ul pe care nu are nimeni, papuci. Și ăsta e outfit. Și dacă ai papuci, poți să iei papuci. Poate e așa. Ne-am băgat acum. Cine e păgubosul? Al cui e? Da. E băiatul fratelui meu? Ali Am de... eu. Vreau și eu. Outfit. Ai minus. Ca și... Ai minus. Aveți un incineret de nu vă mai trebuie metal. Nu o să solta că am COVID. Ok. Acum asta Și ultima outfit e... hai pune Ok, în 3, 2, 1 o să dau tot jos de pe mine except față. 3, 2, 1 și iar o să fim cu părul ăsta, Îi dăm comandă. că îmi place. Dar dacă tu vrei alt păr, poți spune pe care păr vrei. Deci, nu-ți mor, că jos, fă. Din fațe, doar la tine în brațe. Mai și el și ea. O să fii cu bluză asta. Cu bluza asta sau cu asta o să fim cu asta. Și acum o să luăm papuci. Nu știu, în cameră-i frig. La o femeie cu minte nu-i place viața de noapte.
de iubire și nu cere diamante. Ea vrea iubire, nu cere filme. A, unde m-am dus? Mă duc înapoi. Scuze, era o întreruptare acolo. Dar dacă vreți, Ari, puteți să le luați peste. Ia scot carnea. Ok. Și căciula asta. Și o ciocolatică în gură. Și ăsta e ultimul outfit. Și hai să... Ok. În comentarii care să... Am uitat să dați like și scrieți în comentarii pe care vrei să facem și dacă vreți să mai fac videoclipuri și scrieți în comentariu dacă vrei să fac un videoclip ce fac toată ziua în Royal High